Bă, vere, știi cum e în viață. Trebuie să mai dăm și pe gheață. Numai mâine, nu-i poi mâine, vine vara. Băiatul vine cu recomandările pentru perioada următoare, perioada caldă. Suntem la locația noastră din Piatra Neamț, chiar aici, în stația Orion. Și o să vă prezentăm câteva din cele mai bombă produse ale noastre. Aici o să vă pot da colega mea verdictul în privința acestui produs. Da, așa. Următoarele produse pentru băutori, băutoarele de cafea. Recomandarea este un ice latte, mergi la sigur. Și na, dacă ai spirit de cutezător, poți să spui și o aromă. De ce nu? Eu am ales cocos de data asta și mi-a spus nimeni să la cafeluță, dar eu tot am. Și pentru cei care nu sunt așa cu cafeluța, vă recomandăm așa o băutură tip desert. Zero Frost. Că în cazul în care ți-o scăzut glicemia și ai nevoie de un biscuit, un ceva așa, ceva zăhărel, asta e alesul. Și ceva ce merge oricând, oricum, comfy drink, Ice, tată. Ne vedem la cafeluță, la Este, ne dăm întâlnire aici în Piatra Neamț. Și ne auzim. Ciao!